Salutare și bine ne regăsim la un nou tutorial făcut de D4Life. În acest tutorial vom învăța cum să folosim articolele și cum să le adăugăm în categorii. Presupun că știți deja cum să intrați în panoul de administrare al Joomla 1.6. Am intrat în panoul de administrare și adăugăm o nouă categorie. În acest tab, Category Manager. Deja aveți o categorie aici care se cheamă Uncategorized și apăsăm butonul New pentru crearea unei noi categorii. Și adăugăm, de exemplu, la titlu, eu o să adaug galerie foto. Dumneavoastră puteți să dați orice nume doriți. Aici la Parent, în momentul în care o să aveți mai multe categorii, puteți să adăugați o categorie sub altă categorie. De exemplu, eu cum aveam la început categoria Uncategorized, noi putem să punem galerie foto sub această categorie și o să devină un submeniu. Dar momentan facem o singură categorie în care vom adăuga diferite articole despre fotografii, de exemplu. Sau haideți să dăm un denumire fotografii. Și pur și simplu apăsăm Save and Close. Metadata, description, keywords o să le folosim mai târziu în alte tutoriale. Apăsăm Save and Close. Acum că am făcut categoria de fotografii, vom intra iarăși la administrare. Apăsăm aici sus pe Administration ca să ajungem în meniul cu taburi și apăsăm pe Add New Article. Adăugarea unui articol nou. Titlul articolului vom pune fotografii Canon. Eu am o cameră foto Canon și să zicem că adăugăm fotografii făcute cu această cameră. Aici este important unde adăugăm acest articol. Fiind fotografii Canon și o să folosim fotografii din default, aveți categoria Uncategorized și o să schimbăm această categorie cu fotografii care am creat-o mai devreme. Mai avem aici statutul, este publicat, nepublicat, arhivat sau la gunoi și o să lăsăm pe published, adică publicat. Accesul îl puteți face public pentru toți userii și eventual oamenii care se uită pe website-ul noastră. Aveți accesul doar userilor înregistrați sau userilor speciali, cum sunteți dumneavoastră. De exemplu, dacă dumneavoastră sunteți administratorul site-ului, îl vedeți numai dumneavoastră. Și îl lăsăm pe public, ca să vadă toată lumea. Și pur și simplu adăugăm un text, fotografii făcute cu o cameră foto Canon. Și mai aveți aici diferite opțiuni. La imagini, adăugarea unei imagini, adăugarea mai multor chestii. Și apăsăm pe imagine ca să aveți anumite imagini aici cu logo-ul de la Joomla, dar ca să adăugați dumneavoastră o imagine, dați un pic scroll down și apăsați pe Browse. My Computer, unde am eu pozele, intrăm puțin în poze și să zicem că adăugăm imaginea unui telefon. Start Upload. Upload-ul este complet, este gata, apăsați pe imaginea cu telefonul și apăsați Insert. Și pur și simplu adăugat o poză. Adăuga poza dumneavoastră. În rest nu mai trebuie să mai faceți nimic. Apăsați Save and Close. Și am făcut fotografii Canon. Acum, intrăm iarăși în panoul de administrare. Ca să așezăm categoria și articolul
dumneavoastră vizibil, să-l facem vizibil în website, pentru că momentan nu este vizibil. Uitați, dăm un refresh la pagină și momentan nu este vizibil. Ca să-l facem vizibil, trebuie să-l legăm într-un fel de meniul principal. Și haideți să facem această chestie cu Menu Manager. Apăsați pe Menu Manager, Main Menu, aici la meniu. Main Menu înseamnă meniul din partea stângă, unde este Home. Faceți click pe Main Menu și aveți Home-ul. Acum putem să adăugăm încă un buton nou și facem astfel apăsând New. Și aici vă întreabă ce fel de meniu este. Și apăsăm pe Select și ca să-l legăm de articolul pe care tocmai l-am creat, apăsăm pe Single Article. Dacă apăsați pe list, de exemplu pe List All Categories, el va lista toate categoriile, adică Uncategorized și fotografii. Dar momentan apăsăm pe Single Article. Titlul meniului: fotografii, Canon, deja îl aveți aici jos, fotografică, și aici în partea dreaptă trebuie să selectăm articolul și apăsăm Select sau Change și aveți aici fotografii Canon. Pur și simplu faceți click. Aveți aici linkul, statutul, tot așa, publicat, nepublicat sau la gunoi, accesul, îl faceți public sau userilor înregistrați sau userilor special, cum sunteți dumneavoastră. Aici mai este important, în momentul în care așezăm meniul într-o locație. Și această locație, noi avem main menu. Dacă aveți alt meniu, îl puteți așeza în alt meniu. De exemplu, poate în meniul principal al dumneavoastră vreți să aveți doar câteva butoane. De exemplu, aveți Home-ul, aveți despre mine sau despre noi, aveți și contactul. Țineți numai 3 butoane. În alt meniu puteți să folosiți blog, arhive și absolut ce vreți dumneavoastră. Dacă aveați așa, atunci nu mai foloseam main menu pentru fotografii Canon, foloseam numele celuilalt meniu. De exemplu, poate pentru celălalt meniu puteți să puneți, nu știu, portofoliu, de exemplu. Și aveți acolo imagini, logo-uri sau alte chestii de genul ăsta și atunci folosim numele meniului celălalt. Și aici unde să pună, Parent Item, înseamnă unde să pună. Să pună sub Home, adică să faceți un submeniu la Home sau în meniul principal. Și facem în meniul principal, ca să vedeți cum arată și apoi poate ne întoarcem și facem un submeniu pentru Home. Menu Item Root, Template Style. Stilul de template, noi momentan avem ca stil de template Biz 2, care este default. Și dacă aveți alt template, puteți să puneți template-ul respectiv sau dacă template-ul respectiv este pus pe default, use default. În general, nu prea se schimbă asta pentru că este default. Și apăsăm Save and Close. S-a salvat. Acum apăsăm un refresh pe pagina principală și a apărut în main menu fotografii Canon. Dacă facem click pe fotografii Canon, va apărea articolul făcut, pentru că am legat articolul de categoria în care este. Și puteți să mai adăugați, de exemplu la fotografii Canon puteți să mai adăugați și alte articole în cadrul acestei categorii și aceste articole vor apărea sub forma unor săgeți. Și dacă apăsați, faceți click în partea dreaptă jos pe săgețele respective, vor apărea diferite articole. Uitați, vă scrie că în categoria fotografii este acest articol. Și cam atât este. Am zis totuși că ne întoarcem puțin ca să vedeți cum facem legătura de submeniu la Home. Și haideți să facem în felul următor. Apăsăm pe fotografii Canon,
la Menu Manager, Menu Items și așezăm la Menu Location. De fapt nu, stați așa puțin. Intrăm la meniu, Menus, pe Main Menu, fotografii Canon, Parent Item. Aici, la Parent Item, aveți Home. Dacă lăsăm Home și apăsăm Save and Close, el a făcut un submeniu de la Home. Vedeți, v-a apărut cu o iconiță aici. Și acum dacă dăm Refresh, am dat refresh la pagina care nu mai există, apăsăm pe Home și uitați, deci a făcut un submeniu pentru Home. Deci momentan dacă apăsați pe Home, el este ca submeniu la Home. Nu mai este buton normal și puteți să faceți, o să vorbim și în tutorialele viitoare, puteți să faceți în așa fel încât să rămână doar butonul Home și să nu mai apară fotografii Canon. Și în momentul în care faceți click sau dați cu mouse-ul peste Home, atunci să apară submeniul și să-l vedeți complet. Cam aceasta este despre cum să folosiți articolele și categoriile de articole și să le introduceți în site. Vă mulțumesc că v-ați uitat la tutorial, numai bine!